Salut, prieteni! Astăzi ne aventurăm în lumea misterioasă a viselor. Ați visat vreodată că zburați? Sau că vă prăbușiți în gol? V-ați trezit vreodată speriați după un vis urât? Ei bine, toate visele, chiar și cele ciudate sau înfricoșătoare, au o semnificație. Sunt ca niște mesaje secrete de la mintea noastră. În acest video vom descoperi împreună ce înseamnă cele mai comune 5 vise. Sunteți pregătiți? Hai să începem! Primul vis pe lista noastră este cel în care cădem, un vis destul de frecvent. Este acel moment în care simți că te prăbușești în gol, iar corpul tău reacționează brusc, trezindu-te din somn. Vă amintiți senzația aceea neplăcută din stomac? Este ca și cum ai fi pe un roller coaster, dar fără siguranța că vei ajunge în siguranță la final. Ei bine, acest vis, deși nu e prea plăcut, nu are neapărat o semnificație negativă. De fapt, poate fi un semnal de alarmă din partea subconștientului nostru. De obicei ne spune că ne temem de eșec sau că simțim că nu avem controlul în viața reală. Aceste temeri pot apărea în momente de stres intens sau incertitudine. Poate fi vorba de stres la școală, o ceartă cu un prieten sau pur și simplu sentimentul că nu suntem suficient de buni. Aceste sentimente de nesiguranță se pot manifesta în visele noastre. Data viitoare când visați că vă prăbușiți, gândiți-vă ce se întâmplă în viața voastră. Reflectați asupra evenimentelor recente și încercați să identificați sursa anxietății. Poate visul încearcă să vă spună ceva important. Poate fi un îndemn să vă confruntați temerile și să găsiți modalități de a recâștiga controlul asupra vieții voastre. Următorul vis este cel în care suntem urmăriți. Nu știm cine ne urmărește, dar ne este frică. Acest vis ne spune că fugim de o problemă din viața reală. Poate am uitat să ne facem temele, am amânat o discuție importantă cu părinții sau nu vrem să acceptăm un adevăr. Important este să ne dăm seama ce ne sperie și să înfruntăm problema. Doar așa putem scăpa de sentimentul neplăcut de urmărire. Capitolul 3. Să zbori, libertate și aspirații. Acum să trecem la un vis mai frumos, visul în care zburăm. Cine nu și-a dorit să zboare ca o pasăre? Acest vis ne spune că ne simțim liberi, că avem vise mari și că vrem să obținem lucruri mărețe. Este un semn bun care ne arată că suntem optimiști și că avem încredere în noi. Dacă visați des că zburați, înseamnă că sunteți într-o perioadă bună a vieții. Bucurați-vă de ea! Capitolul 4. Goliciunea publică, vulnerabilitate și rușine. Un alt vis des întâlnit, dar mai puțin plăcut, este cel în care suntem goi în public. Acest vis poate apărea în momente de stres sau anxietate. Ne este rușine și ne temem că lumea râde de noi. Sentimentul de jenă este copleșitor și ne face să ne simțim expuși. Acest vis ne spune că ne simțim vulnerabili, nesiguri și ne temem de critici. Este un semnal al nesiguranțelor noastre interioare. Poate avem o părere proastă despre noi sau ne temem că nu suntem suficient de buni pentru ceilalți. Aceste gânduri negative ne pot afecta stima de sine, dar este important să nu uităm că toți avem defecte și asta nu ne face mai puțin valoroși. Acceptarea de sine este cheia pentru a depăși aceste temeri. Capitolul 5. Întârzierea, cursa contra cronometru a vieții. Ultimul vis de pe lista noastră este cel în care întârziem. Este un vis comun, dar extrem de stresant. Poate fi vorba de un test important, o întâlnire cu prietenii sau chiar un interviu de muncă crucial, sau pur și simplu de autobuz. Oricare ar fi situația, sentimentul de urgență este același. Ne simțim panicați și frustrați ca și cum lumea se prăbușește în jurul nostru. Acest vis ne spune că suntem stresați, că ne simțim copleșiți de responsabilități, că simțim că nu avem niciodată timp suficient pentru toate sarcinile noastre zilnice și că punem prea multă presiune pe noi înșine pentru a reuși. Este important să învățăm să ne organizăm timpul, să ne stabilim priorități clare și să ne și relaxăm. Relaxarea este esențială pentru sănătatea noastră mentală și fizică. Viața nu este o cursă. Trebuie să ne amintim să ne bucurăm de fiecare moment. Visele, o lume fascinantă ce așteaptă să fie descoperită. Sper că v-a plăcut acest video și că ați aflat lucruri noi despre visele voastre. Nu uitați,
Visele sunt ca niște mesaje secrete de la mintea noastră. Data viitoare când aveți un vis ciudat, încercați să vă dați seama ce vrea să vă spună. S-ar putea să fiți surprinși. Vă mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe videoclipuri interesante.